Salut și bine am regăsit! Ea este verișoara mea, Bună! Carina, și este și alua mea, dar acum i-am propus să fugim de acasă. Da, și nu știe și nici ceilalți, așa că trebuie să facem liniște. Să văd cât e ceasul. Aici e 1:30 aproape. Cale liberă. Cale liberă, avem cale liberă. Deci ne-am văzut numai că noi ne-am păcălit că mergem la plimbare. Dar ne-am spus că mergem în grădină să mâncăm smeură și mere. Salut, unicornilor! Ce? Și tu ai venit? Da. Faceți liniște și să mergem pe joc. Trebuie să ne aprișăm. Și gata, acum ne putem ridica. Și Anton mai merge în față. Da. Acum ne furișăm. Mergem aici. Aici e o mini grădină. Da, în care noi furăm de obicei smeură de aici. Și din păcate am și dat seama că fugim de acasă. Da. Să vin și eu cu voi. Da. Acum ține Anton. Da, acum tot mergem în față. Pe unde să mergem? Prin lanul de porumb sau să mergem pe lângă gard? Hai să mergem prin lanul de porumb ca să fie mai distractiv. Da, să vadă și porumbul nostru care nu-i fiert. Da. Copt. Care nu-i copt. Bun, Da, mă hai. duc la masă. Bine. Acum suntem în pantaloni scurți și Da. o să ne mânce picioarele. Câte grijele. Da. Mine nu știu ce mă Da, și noi de aici am furat mere ieri din acest pom. Da. Eu m-am muscat în el ca să iau un măr. Așa? Haide, nu luăm mere, să mâncăm. Bine. Hai să Ok, luăm. deci ne pare rău, o să revenim după ce luăm mere. Acum E foarte cald afară, Da. deci. Cred Că ar trebui să nu mai mergem prin anul de porumb, fiindcă acolo sunt tot felul de gâze. Ai. Haide să mergem pe de acolo. Da, o să mergem pe dincolo și ne-am luat și noi mâncărică. Da, n-am venit, nu ne-am dus înapoi în casă. Da. Că ne-am luat din copacul ăla. Și ne-am decis până la urmă să nu mai mergem până anul de porumb, că sunt prea multe gâze. Ia. Și foarte cald și acolo e umbră, dar n-avem ce să facem. Așa ne vedeți? Cum ne vedeți e bine. Da. Anța să mergem până la baltă? Eu zic că da. Da, hai să mergem până la baltă. Da, și dacă o să ne caute cineva? Nu știu, nu o să ne caute. O să dai seama că am fugit de acasă. Adică pe la balta aia mare. Stai că mi-e niște multe. Ia. Mi-au făcut sniculeză. Făcăm snic? Da, dar sniculez pe canalul Sniculez. Ăla cu zeci. Da, în fine, Snic, dacă te uiți la acest videoclip, să știi că noi te urmărim pe tine. Mai ales eu. Da, ea e cea mai mare fan asta. Ea ne-a spus despre tine, noi nici nu știam despre existența ta. Eu știam. Cât de cât. Na. Și Carina, da, până unde mergem? Până la barta aia mare sau barta mică? Mică, că nu mare este. Dar prea de față. Da, prea de face. Anton merge prima. Nu. Dar ține și tu ca să te vadă lumea. Da, țin. Vai, mă scuzați. Bun, și noi ne-am decis, eu cu Carina, cred că ne-ați auzit. Unde? Mă vedeți? Nu? Ne-am decis să ne ducem până la o baltă, că nu. Dacă E un lac care nu sunt pe el, Da. dar Sunt multe rațe. Da, e foarte adânc. Carina. Și cam atâta mai avem de mers până pe drum. Da. După mai avem de mers mult.
reacționează la vlogul nostru, cum ar fi? Amuzant, nu? Dar chiar vreau să reacționez. Da, să da. Ați început vlogul din casă. Ce? Vlogul ați început din casă. Da. Dacă ți-ai pune și noi. Și foarte, foarte... Pe pauză. Nu. Hai că nu văd nimic, ține tu. Eu trebuie să-mi țin telefonul. Și acum trebuie trebuie să avem grijă la mașină, că pe aici pe drum ai trec și niște mașini. mașini numai pe dincolo. Cum adică? Că nu mai trec, că la Baltă au terminat, nu mai scapă și... Da. Păi eu nu știu. Bun. Da. Cum ne tot ducem în față. Până ajungem într-un punct unde sper că nu ne-a urmărit. Ne-ar putea vedea de acolo, dar după aia nu ne mai văd. Da, deci sper să nu ne prindă că am venit până aici. Doamne, dacă să aibă nevoie de noi. Lasă că l-are pe George acolo. Da. Și noi suntem 3 fete. 1, 2, 3, nu știu dacă le vedeți pe ele. Da? Care acum mergem înspre Baltă. Da. Aici acum. Vezi sora mea. O sora mea. Și... Da. Hai, trece aici. Am terminat, Marco. Da, ne pare rău pentru imaginile arătate că am vrut să... Stai că nu văd nimic. Gata, Da, da, te vezi. Pe mine și eu. Da. Și tu, Anto. Și aici. Stai. Da. Vai, și ce fain să Nu văd ce numele. telefonul. Ce fain să văd munții de aici. Da. Altele care n-am. Deci pe acolo, pe undeva sunt munții. Sper că i-ați văzut. Dacă nu, degeaba i-am arătat. Da, degeaba. Nu e mai arătat degeaba. din față, ce să le arătăm. Dacă nu au văzut. Deci e foarte, foarte cald. Deci noi murim. Da. Ne vine să ne dezbrăcăm în chiloți aici. Da. Dar nu. Dar nu, că avem acasă piscină și când ajungem le putem direct arunca numai să ne luăm costumele după aia, că doar hainele sunt bune. Da. Și acum dă-i la drum până ajungem. Da, deci noi am spus că nu trec mașini, adică o spus ea, dar nu. Acum trece o mașină și trebuie să ne ferim. Doamne, mi-e frică. mergem până la... Dar poate merg. Da, deci punem pe pauză, adică revenim când ajungem la Baltă, dacă nu mai întrerupem noi drumul. Cred că suntem aproape, da, noi... Uite, am ajuns, mamă, Ronaldo nu știu și mașina s-a oprit fix aici la Baltă. Nu vrem să ne vadă, să facem vlog. Acum vă arătăm lacul. Atât de frumos. Da, Da. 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 Așa, deci, uitați ce frumos e. Ridică mai sus că poate nu văd doar iarbă. Deci da, așa este. E mare, dar acolo este mașina care ne-a venit pe drum. Și Da, și o să vă arătăm, o să pornim vlogul când ajungem acasă. Și o să vă arătăm ceva, o surpriză. Da. Și nu uitați că o să ne mai vedem după ce ajungem acasă, pentru că ne e foarte cald și nu mai putem face vlog. Adică noi, cum să zic, deci noi o să ne ducem. Mama, acum bate vântul, e bun. Acasă, nu? Da. Mers mai rapid, pentru că na, Ne este foarte cald și Da. trebuie să vă arătăm surpriza și nu cred că mai aveți răbdare să vedeți surpriza. da, ei o văd 1-2. Da. Da, deci cum să vă spun, eu era să mă duc în curtea la alt om, pentru că are șura aproape ca și a noastră, dar Și nu acum era. am ajuns aproape la grădină, în grădina noastră, da. Ce faci? O să începem din nou vlogul când ajungem în casă.
Am ajuns acasă și vreau să spun că surpriza este o Imediat. piscină. Dar nu, imediat. Bun, deci haideți aici și când spun și săriți. 3, 2, 2, 1 și... Wow! Și acum când spun și din nou 3, 2, 1 și... N-a mers magia, așa că din nou 3, 2, 1 și... Wow! Acum îi dau telefonul la Anto. Bun. Vedeți, noi ne vom lăsa acum să pe masă și vă voi băga Da, așa. Sper că se vede. Nu se vede. Bun. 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 Și da, sper că n-am filmat cumva într-o parte invers, sper. Ok, deci noi aici vom termina vlogul. Pa, pa! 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 Vă iubim!